Salut, sunt Otto de la Miere TV și astăzi vom merge prin parc. Este foarte, foarte frumos afară, foarte cald și trebuie să facem puțină mișcare, să nu treacă nicio zi fără să fac puțină mișcare, pentru că la kilogramele mele și dacă merg, este foarte benefic și voi arde multe calorii. Așa că nu am cu cine să mă întâlnesc astăzi, sunt singur și trebuie să mă duc să mă plimb, să încerc să fac puțină mișcare. Sunt și niște aparate acolo în parc în care pot să fac mișcare. Haide să ieșim din casă, să facem ceva, să ardem câteva calorii și să vă prezint parcul din Râmnicu Vâlcea. Abonează-te la canalul Miere TVO pentru mai multe clipuri. Like and share dacă ți-a plăcut. Clicul tău mă motivează. Nu uita să apeși pe clopoțel pentru a vedea primul clipurile. Și să dai un follow la pagina de Instagram. Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. This is my single thought, my single promise. And if I'm being honest, it's this simple knowledge that keeps my mission climbing. I didn't go to school, I went to street college. I became a fucking man, and now I'm paying homage to my alma mater and my grandmama, 'cause my pride and honor kept my head above the fucking water. And some people saying, why bother? 'Cause the fucking dream died. Why shouldn't mine live? Never been a kid,
always on some grown shit. Fuck it, I only listen to my own shit. My mission all day, my way, I own this. They told me it was a pipe dream, and I was like, fuck you. I won't be a target. If you want a war, then start it. I'm a smoking gun. Never go wrong, I run till I can't catch my breath and my legs can't stand up and my heart goes to death. Yes, I push passion out the speakers, cause the truth is you haters ain't believers. So fuck 'em, I'm gonna take what's mine. Move like a king, no regrets tonight, alright? I believe regret is the ghost that haunts. It's not their job to believe in you. Fuck out of here. Uitați-vă la aia doi cum fac exercițiile. What the fuck? Se pun cu picioarele acolo unde trebuie să stăm noi cu șezutul. Da. Uitați. S-a făcut cald și e o plăcere să te plimbi prin parc. Sunt în Zavoi. Parcul Zavoi, în cel mai mare parc din Râmnicu-Vâlcea, este chiar lângă mine, la câteva sute de metri. Aici este teatrul. Iar aici, în stânga, este restaurantul. Un restaurant foarte mare, unde se pot face evenimente. Vara e foarte frumoasă aici, pentru că își deschid terasele și poți să vii să bei o apă plată, cafea, un suc. O să venim la vară, o să filmăm de aici după terasă. Acolo este o cabană în copac și o mică fântână arteziană care nu funcționează iarna. Haideți să vă arăt terasa. De fapt, nu cred că se vede bine de aici. Este o terasă mică aici, dar nu asta e terasa principală. Uitați acolo pe insuliță. Lacul este gol. L-au secat probabil să nu înghețe apa, să nu înghețe conductele. Da, și aici, în stânga, în mijlocul lacului, este o terasă foarte, foarte frumoasă. Ia uitați-o.
parc, mergem acasă acum. Stau foarte aproape și am zis să profit de ziua asta frumoasă, să mai ar câteva calorii. Am obosit, am transpirat, ceea ce înseamnă că e grozav. Am ajuns acasă, acela din stânga este blocul meu. Am zis că nu trebuie ratat o zi așa frumoasă. Chiar dacă n-am avut cu cine să ies, m-am îmbrăcat. Bine, prima dată am mâncat, apoi m-am îmbrăcat și am ieșit singur să fac puțină mișcare, să nu mai treacă nicio zi fără să ies din casă, fără să fac mișcare. Pentru că la kilogramele mele, orice tip de mișcare, fie ea și mersul, îmi face bine. Ați văzut, am încercat să trag acolo la aparatele acelea puse de primărie în parc și m-au obosit foarte, foarte tare. Înseamnă că am ars ceva calorii, plus că am și mers, cred că 2 km aproximativ. Ce să vă spun decât să rămâneți motivați în continuare. Am ajuns la bloc. Rămâneți motivați în continuare, încercați să slăbiți dacă aveți probleme cu greutatea, pentru că nu este bine. Nu putem să ne desfășurăm activitatea zilnică așa cum trebuie. Până data viitoare, eu sunt Toto. Ciao!